Prieten, numele meu este Crazy Boy și astăzi împreună cu Genel Valentin sau Sandică Genel Valentin, cum îl cheamă pe el, noi Sandică Genel pe YouTube. Vreau să vă arăt cum să vreau să vă arăt cum să vă luați Action full free, adică gratis, adică full egal gratis. Să începem. Bun, eu am dat aici un link lui pe care să vi-l dau și vouă. Bun, da, asta nu e nimic. Intrăm aici, dăm pe Google și de pe YouTube, de unde să vă dau eu linkul, voi pur și simplu apăsați pe el și o să vă pornească download-ul. Uitați, de aici, eu apăs pe el, uitați, vezi, pornește download-ul. Așteptăm. Dăm pe el, intrăm în Action, descărcăm asta, după care intrăm în Crack. De preferat ar fi să descărcați Action-ul într-un loc unde să-l puteți găsi, deoarece Crack-ul, Don't Crack, va trebui să-l duceți în folderul în care, uitați, de exemplu, eu am folderul ăsta, Action-ul e aici și vedeți Don't Crack-ul, îl luați de aici și îl mutați aici după ce ați downloadat. În folderul unde aveți Action-ul. Și de fiecare dată când veți porni Action-ul, nu porniți de aici sau de aici, îl porniți de aici, Don't Crack. Și o să aveți, uitați, după o să vă arată, vedeți, dacă dați despre aici sau about, vedeți, acest produs este licențiat pentru Acersoft. Lui am dat și a apărut că acest produs este licențiat pentru altă firmă și o altă firmă și nu o să fie același, pentru că altfel n-ai putea să-l crăcuiești. Bun, păi videoclipul acesta a fost cam scurt. Eu am fost Crazy Boy împreună cu Genel Sandică și cam atât a fost. Scuzați că a fost scurt, o să fac un tutorial în care să vă puneți texture pack în Minecraft sau skin pe arme în CS, vedem noi. Ok, am fost Crazy Boy și acesta a fost tutorialul meu. Bye bye.